Stimați locuitori a satelor cheltuitori Tohatin Buneț, vin către dumneavoastră cu o nouă adresare de explicații urma inițierii procesului de amalgamare cu orașul Stăuceni. Primăria Comunei Tohatin înțelege că procesul dat este unul foarte important și strategic pentru viitorul Comunei Tohatin. Vreau să vă comunic că procedura de inițiere a amalgamării a demarat în perioada când se discuta de pragul minim de 5.000 de locuitori per unitate administrativ-teritorială. După primirea deciziei de inițiere a procesului de amalgamare, a fost format un grup de lucru din consilieri și specialiști a primăriei care analizează avantajele și dezavantajele procesului de amalgamare. Ca rezultat a activității grupului de lucru, urmează consultări publice cu populația privind rezultatele posibilei amalgamări. Inițierea procesului de amalgamare nu este una obligatorie pentru comuna noastră, iar decizia după consultările publice vă aparține vouă, locuitori a Comunei Tohatin. Adăugător, vă comunic că în perioada 14-17 iulie vor fi organizate adunări cu populația din sectoarele comunei pentru a dezbate toate întrebările referitoare la acest proces. Vă doresc o zi bună!